Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărire ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, mărire ție. Tatălui și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părintele Sfântul. Cel ce ne ordan de la Ioana, binevoit a se boteza pentru noi și pentru noastră mântuire, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacurate Maicii sale, cu putere viață făcătoarei cruci, pentru rugăciune tuturor sfinți, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Dumnezeu să-i dea sănătate, să trăiți, să vă bucurați, să ne bucurăm cu toții, să mergem și la nunta Lui. Iar părinții să aibă grijă și la mai mulți. Sănătoși. Pentru mulți și fericiți ani. Mulți și ani trăiască! La mulți ani cu sănătate, Să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senină și fericire, la mulți ani să trăiți. mulți ani, la mulți ani, La mulți ani fericiți să trăiți, la mulți ani, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Vă fie viața numai lumină și în lumină să viețuiți și în credință și libertate, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți, la mulți ani, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Trească mare și voinic, dar noi să mai jucăm un pic la celălalt botez. Cu siguranță. Doamne ajută. Facem un pic. zice așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri, și nu ce pe noi într-o ispită, ci ne izbăvește de Că a ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care ai venit în lume pentru mântuirea neamului omenesc, vino și la roaba ta aceasta, că spuneți numele, și învrednicește pe ea prin rugăciune cite preoții să se adăpostească în Sfânta Supornicească ta biserică și să intre în casa slavei tale. Și o veicești să se împărtășească cu trup și sânge al Hristosului tău, spală înțelepciunea trupului și necurăția sufletului la aceste 40 de zile. Ca intrând în biserica ta cea sfântă să slăvească împreună cu noi pe preasfântul Dumnezeu al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciuri. Amin. Și pe acest copil născut din trânsa, crește-l, sfințește-l, înțelepțește-l, fă-l întreg la minte și cu bună pricepere că tu l-ai adus pe acesta și i-ai arătat lumina cea simțitoare ca să te învrednicească de lumina cea înțelegătoare în vremea pe care tu ai hotărât-o. Și să se numere împreună cu turma ta cea sfântă prin unul născut Fiului tău, care binecuvântat ești, împreună cu preasfântul de viață făcătorul tău, Duh, acum și pururea și în vecii veciul. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce prunc fiind în la 40 de zile ai fost adus în templul legii de Maria, cea neînsfântă de nuntă și sfântă Maica ta și în brațele dreptului Simeon ai fost ținut. Însuși stăpânea tot puternic și pe acest prunc care a fost adus, ca să fie împățișat ție, făcătorul tuturor, binecuvintează-l și spre tot lucru bun și bine plăcut ție crește-l. Depărtează la dânsul toată puterea cea potrivnică prin însemnarea chipului crucii tale, că tu e Cel ce păzești pruncii, Doamne. Că l-am fericit fiind de Sfântul Botez să dobândească partea aleșilor împărăției tale, păzindu-l împreună cu noi cu harul Sfintei cele de ființe despre trăim. Că ție se cuvinte toată mărirea, cinstea, închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. El dați mie,
Da. Dă-i și papul. Hai să dai și papul cu ăla. Bebe, merge. Semn bisericește-l lui Dumnezeu de Ioan Mihai. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului. Semn bisericește-l lui Dumnezeu de Ioan Mihai. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum slobozește pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău pace, căci văzură ochii mei mântuirea ta pe care ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor, lumină spre descoperirea neamurilor și slavă poporului tău Israel. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșitelor noștri. Și nu ne duce pe noi într-o ispită, ci ne izbăvește. A Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în veci și veci. Amin. Doamne Hristos, Dumnezeu nostru, miluiește și ne mântuiește pe noi. Se împărtășește. Luați-i biberonul. Bun? Să mai vii, da? Mai vrei? Să vă trăiască. Aveți grijă la treaptă. Mulți ani, mulți ani, trăiască! Mulți ani, mulți ani, trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, trăiască! Mulți ani, cu sănătate, să trăia Domnul tot ce doriți, și răsămine și fericire, la mulți ani fericiți să trăiți. Trăiască mare și voinic. Vă trăiască toți. Doamne ajută!
multă sănătate și distracție plăcută, vă spune Lucian Drăgan Junior, alături de formația Lucian Drăgan Junior. Bună seara încă o dată și bine v-am găsit! Să trăiască micuțul de an la mulți ani, multă sănătate alături de părinți, de nași, de toți prietenii dragi, de bunici, multă sănătate tuturor și distracție plăcută! La mulți ani și bine v-am găsit, am venit cu dragă să merg. La mulți ani și bine v-am găsit, am venit cu dragă să merg. O petrece și-o cânta, la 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 la, inima nu bucura, la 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 la. Veți voi o bună de casă, lângă o nevastă frumoasă. Să aveți voie bună de casă, lângă o nevastă frumoasă. Să aveți traiul fericit, la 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 la, lângă bărbatul iubit, la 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 la. Ce mai mândru, că mi-ești tare dragă. La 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 la, casă-mă cu moșul meu. La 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 la, să fac tot ce vreau eu. La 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 la, casă-mă cu moșul meu. La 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 la. Să nu mai joc în paharul, când e la tare, când
pace. Noroce te-aș prinde, te-aș da gratis unde-aș vinde, câte un pic la fiecare. O minunina în Paște, el doi când se naște, oare când vezi nu te pare, că-i un pic la fiecare. Și domnii, scumpa mea copilărie, tinerețe împăcate și dragoste verdurate, cum o fost o să mai fie. La țară doresc să spui, la țară vin și domnii, scumpa mea copilărie. Tinerețe împăcate și dragoste verdurate, cum o fost n-o să mai fie. Te iubesc, tu știi prea bine, ți-aș da toate zilele pentru ore de iubire, pentru ore de amor. Cu tine și-apoi să mor, cu tine și-apoi să mor, ți-aș da toate zilele pentru ore de iubire, pentru ore de amor. Cu tine și-apoi să mor, cu tine și-apoi să mor. Timpul spală cerul, dar eu ți-am iertat greșeala și inima mea de cheamă, și inima mea de cheamă. Ți-aș da toate zilele